aveți și abilitatea asta de a suci mereu situația în favoarea dumneavoastră. Da, adică, corect. Până mai ieri, nu știați cum să scăpați de Vlad. Adevărul este că Vlad a început să vă cam sufoce, nu-i așa? Poftim? Era mult mai ok în situația de amant. Vă dar ideea din... este alta. Ideea este nu alta. Nu este asta. Care dar și care este ideea? Adică eu cu el sunt de ani buni, de zile. Ce vrea să spună domnul Ernest aici? Lui. Cum să-mi alo? Permită să-mi spună doamna, mie că de ce fac copii doamna, ce nu el? Înțelegeți? Și pe vremea spună... când Vlad vă era amant, vă înșela la rândul lui cu Andreea. El cu Andreea se cunosc vreo 4 ani de zile. Ia uși ce frumos! Adică nu scuze, pot să dragă, spun că aveam o rețetă. Asta e vina lui, știi adică, acum. De ce păi știu acum, dar vezi? Doamnă, făceți-mă da. Și pe mine să înțeleg de ce brusc v-ați schimbat opinia, da? Până mai ieri vă plângeați amantului dumneavoastră că nu-l mai suportați pe Vlad. Vă plângeați prietenelor dumneavoastră că ați făcut o mișcare proastă, o mișcare greșită. Că ați căzut din lac în puț, nu? Că ați ajuns să fiți din prințesa răsfățată, femeia care trebuie să facă curățenie, să gătească, să spele. Da, așa da, și acum am dai veste, da. Acum am dai veste că am copil? Păi nu, asta ți-ai dorit. Toate astea care de la domnul Ernest? Păi dacă asta ți-ai dorit, asta îți dau. Păi cum asta îmi dai? Da. Când te vaiți la prietenele tale că ai căzut din lac în puț, că nu sunt ceea ce vroia și așa mai departe, pe bune? Și tu chiar vrei cam să... așa ceva. Și... A, și acum vrei să da. Cred și relația voastră de medic-pacient. A, pe bune. Care este până la urmă adevărul legat de vrei acest copil? Vreți să știți adevărul? Adică dacă tot vreți să-i băgați acestui om pe gât un copil despre care nu sunteți sigură că este al lui. Poftim? Da, așa este. Nu sunt sigură că este al tău. Sunt însărcinată. Vai. Asta-ți mai lipsea. Cu cine? Păi asta e problema. Că nu știu cu cine. Păi... ce să fac? Și? Ce ai de gând să faci? Păi, ce am de gând să fac? Eu zic mersi că l-am pe Vlad. Că l-au adică zic că e a lui. Dar eu nu sunt convinsă că e a lui. Chiar nu știu al cui e. Păi și ce? Tu poți să trăiești cu Vlad așa în continuare, în incertitudine? Nu știu, mă, nu știu, nu știu. Nu mai știu nimic, crede-mă. Deci nu mai știu nimic. Deci sunt atât de supărată și stresată, te nu vrei să știi. Mă, îmi pare rău. Ce soluție ai mai avea tu pentru asta oare? Să nu se nască copilul. Da, nu se poate asta, nu? Nu se poate. Nu se poate, clar nu se poate. Nu se poate pentru că deja e prea târziu. Nu mă nebunim. Da. Așa că... Păi și? Păi și nimic. Eu cine cred că ești? Eu totuși cred, bănuiesc, adică, sau sunt sigură, probabil, că este al lui Antonio. Carina, știi ce? Eu ți-am spus ție de mult să te oprești, să te așezi la un loc. Dar tu ce acum ce vrei? Să-l pui lui Vlad copilul în brațe, să-i spui că e al lui și tu să te distrezi în continuare cu Antonio, sau cum? Nu, păi tocmai asta e problema, că nu știu ce să fac. Deci asta e problema mea. Păi responsabilizează-l pe Antonio, indiferent că e albă sau e neagră. Tu oricum o să ai un copil, nu? Și o să te vadă însărcinată. Ce-i să faci? Păi și ce fac? Iar bag divorț? De ce să bargi divorț? Vezi ce reacție are? Da, bargi divorț. Dacă Antonio își asumă și devine asumat, da, bargi divorț. Eu nu prea cred că o să-și asume. Nu asta contează. E. Mai devreme sau mai târziu, asta va fi situația. Când o să apar cu burta mare, ce crezi? Că nu te vede Antonio? Ba da, problema e cu Vlad. Nu știu ce să fac. Pe Vlad ai spus că l-ai în mână, nu? Și că își dorește păi, copil mână, da. Și, nu, e de casă, e docil. Da, ăla de-abia cred că o să fie în al nouălea cer când va auzi. Păi vezi, cu Antonio mai devreme sau mai târziu se va rupe legătura. Da. Ăla mai că nu o să vadă însărcinată, o să sperie. Dacă spui că el vrea să se distreze și da, atât. Da, da, el vrea are doar rol de amant. Da, dar știi care e treaba? Eu nu prea aș vrea să-l pierd pe Antonio. Asta e. Băi, Carina, drăguța mea, știi care este treaba? Nu ai să te liniștești niciodată și n-ai să ieși din probleme până nu te oprești din a minți. Da, domnul Antonio vrea să mă despart de tine și să rămân cu el, da. Asta crezi tu. Cum adică crezi? Asta crezi adică și tu ce-ai făcut până nu acum? Și tu ai copil. Vorbit eu nu-mi doresc aiurea? Un copil. Cum adică am vorbit aiurea? Păi adică tu spui să mint. Că vrea să fie cu tu mine. Tu spui și... să mint, da. Te vroiam fără copil. A, dacă am un copil cu tine, nu mai mă vrei, nu? Nu, pentru că el vrea copil, eu nu vreau păi copil. Păi ce fac cu copilul ăla? Păi uite, el vrea ce copil. Cu el? Nu știu, faceți ce vreți, nu e treaba mea. Nu veniți la mine în grădină, noi doi, punct. Pași la revedere, divorț, frumos. Și
îți iei tălpășița frumos. Da? Păi și aici avem o situație. Și am putea să-l întrebăm pe domnul doctor, nu? Adică s-a adus în discuție acest divorț și până la urmă doamna Carina nu prea ar vrea să divorțeze, că doar a plecat odată cu mâna goală dintr-o căsnicie, nu-i așa? Da, da. Așa este. N-a vrut să ia nimic, de la a fost cu soț și a trebuit să faci. Asta nu prea vrea să plece cu mâna goală, înțelegi? Corect, corect, așa este. Și cu ce crezi că pleci? Pleci cu fix, cum ai venit? Cu nimic. Tu de asta ai vrut să-mi bagi mie pe gât copilul, Carina? Că ți era frică de credit și de astea, pe bune? Bă, și ceva, plec cu ce am pe mine și-ți las ție tot, chiar nu mă interesează, pe bune. Deci chiar nu mă interesează niciun ban. Păi ce-i lași, Vlad? Îi lași niște rate de plătit. Ei, exact. Se le lasă să și le plătească. Ea a plecat din fosta credinție. Pentru că nu vreau să mai am o relație cu tine, deoarece nu vreau să am un copil cu tine și cu nimeni altcineva. Eu am copiii mei și nu mai mă interesează persoana ta, da? Deci de momentul ăsta te rog foarte mult să nu mai mă cauți. Nu mai mă interesează persoana nu, ta. Nu, dragă, n-am să te caut pe tine. Stai liniștit. Foarte bine. O să vin la ușa ta cu copilul, la nevasta ta, să vedem ce o să spună și ea. Ești penibilă. Nu te preocupa. Așa voi face. Așteaptă-mă că vin. Te aștept cu flori în gară. Dar tu ce mai stai acum, Carina? Ce mai aștepți? Du-te și tu, du-te după domnul doctor. Ce mai nebunit, ce-i tu pe ăsta? Păi sunt la mine în casă, cum să plec? Poate să plece ea, dar nu plec eu. Nu, ea nu pleacă nicăieri. Păi potolește-te cu chestiile astea, te rog frumos. Cum adică, măi, Vlad, tu ai stat cu femeia asta pentru bani? De asta ai vrut o relație și o căsnicie cu ea? Și nu mai prefera pe mine? Vladevi, ce-i în capul tău, frățioare? Adică ce vrei să zici, Răzvan? La ce te referi? La ce mă refer? Cu Carina? Cu Carina, frate, cum să te însori cu o femeie mai în vârstă ca tine? Ce-ți veni în cap? Știi foarte bine că sunt constrâns de situație și timpul. Nu mi-e cel mai bun prieten, Răzvane. Știi că m-am mai pe patul de moarte. Lasă-mă să-ți explic. Știi că m-am mai pe patul de moarte și singura dorință ei e să mă vadă ginere, să mă vadă stabilit odată pentru totdeauna la casa mea. Să am și o nevastă de nepoți, Doamne ajută, dacă mă mai ține Dumnezeu, să-i vadă și pe, și pe cei mici. Sunt atâtea femei pe pământul ăsta. De ce să o alegi tocmai pe asta? Adică, de ce să-i creezi o bucurie mamei tale pe nefericirea altor oameni? Pentru că nefericirea altor oameni... divorțat. Păi, da, asta a divorțat. Asta a divorțat, nu s-a mai înțeles. Păi da, pentru că eu sunt altă mâncare de pește. Eu sunt alt material. Ai înțeles? Tu crezi că dacă e mai mare ca mine, crezi că o să se ducă în altă parte? Da. Și știi de ce cred asta? Odată ce ea a înșelat cu tine, te va înșela și pe tine cu altul. Nu are cum, pentru că la mine are tot ce vrea, Răzvane. La mine are tot. De ce crezi că acasă n-a avut tot ce a avut nevoie? Pentru că n-a avut, eu știu de la ea, am discutat, n-a avut, eu sunt mai tânăr, sunt altă. Femeile sunt parșive. Am zis că poate tu mă înțelegi, dar văd că nici tu nu vrei să mă înțelegi. Nu faci o alegere bună și vreau să-ți deschid ochii. Te-ai gândit că poate peste câțiva ani n-o să-ți mai placă de ea? Pentru că ea e mult mai mare ca tine, ea o să îmbătrânească, ea o să schimbe. Nu o să mai fie o femeie atractivă. Da, nu o să mai fie o femeie atractivă, de acord și cu tine. Și vrei să-ți iubirea... viață? Iubirea? Nu, da, iubirea pe care o port nu se va schimba niciodată, Răzvane. Iubirea e trecătoare și ai exemplu în față, da? Ea dacă îl iubea pe bărbatul, nu îl înșela cu tine. Nu divorța. Da, pentru că nu mai avea acolo bucurie. Ce vrei să dacă eu îi dau tot? Dacă și el i-a dat tot, crede-mă. Nu i-a dat nimic, ce i-am dat eu nu i-a dat ăla niciodată, Răzvane, lasă. Iubirea e la început. După aia iubirea se transformă în respect. Și femeia asta n-are respect, nici măcar de sine. Faci cea mai mare prostie. Asta crezi tu. De asta nu mi-ai cerut mie să-ți fac un copil și nu mai vrut pe mine aproape? Andreea, nu... Te duci, n-are nu niciun rost, n-are niciun rost chestia asta, te rog eu frumos. Pentru că eu mi-am mirosit tant din viața mea să stau lângă tine, înțelegi? Și merit niște explicații. Te uiți puțin la mine cum arăt? Da. Aș putea să am orice bărbat vreau eu, crede-mă. Da, mă, dar tu mă vrei pe mine, așa că tu vei rămâne cu eu mine. Eu te vreau pe tine și tu vrei banii ei sau cum? Ne facem așa un... Păi din păcate acesta este adevărul. Da, mă, Andreea, te rog eu frumos. Eu pe tine te vreau, n-am treabă păi cu... Păi faptele tale dovedesc altceva. Tu vrei banii ei și pe mine pansament. Ce mă vrei? Vorbim noi între patru ochi. Nu, vorbește aici, că de-aia suntem aici. Dar nu vrei să vorbim între patru ochi? Nu. E aiurea, nu are rost aici să vorbim. Pe bune. De ce suntem aici? Să vorbim, nu? Vorbește. Nu-mi place să stau
ce am de vorbit cu tine, vorbesc eu cu tine. Te rog eu frumos. De ce vrei să mă minți în continuare când suntem noi doi? Nu poate să-ți spună adevărul. Ar prefera să te mintă frumos între patru ochi, Vlad. Păi nu, nu pot să mai accept așa ceva. Dar nu, păi ea n-am cu ce să o mint. Păi mai minți, nu vezi că mă minți în continuare? Nu te mint. Pe tine nu, chiar nu te mint, pe bune. Ha, pe tine nu te mint. Mamă, te rog eu frumos. Drăguț, ia mâna de pe mine. Te rog eu, termină-te cu asta. Stai să plece acum urechea la... Nu, toate minciunile astea. Adică până acum ți-a convenit că am spus adevărul. Nu, acum brusc îți sunt dușman. Adică brusc mint eu. Andreea, tu nu ai simțit pe pielea ta că omul acesta te-a mințit? De ce ai acceptat toate minciunile? Ani de zile?